Teoria eficienței pieței este o teorie fundamentală în finanțe care explorează modul în care informațiile sunt reflectate în prețurile acțiunilor. Conform acestei teorii, prețurile acțiunilor reflectă deja toate informațiile disponibile, făcând imposibilă predicția cu succes a performanței viitoare a pieței. Haideți mai întâi să vedem analiza de astăzi a pieței și revenim. Vă salut! Pentru cei care nu mă cunosc, sunt Cătălin Iamandi și mă ocup cu grafică și investiții. Fac acum o scurtă analiză valabilă pe 4 aprilie 2024, înaintea deschiderii pieței de capital din America. Rata dobânzii de referință rămâne deocamdată neschimbată în SUA 5,5%, în zona euro 4,5% și în România 7%. Pe harta din spatele meu se pot vedea ratele dobânzilor pe tot globul. Cu cât albastru este mai închis, cu atât este mai mare rata dobânzii în acea zonă. Sentimentul pieței este bullish în proporție de 52%. Poziționarea pieței financiare raportată la media pe 200 de zile este deasupra mediei 66,9% și sub medie 33,1%. Așa arată calendarul economic până acum în această săptămână. Aseară, președintele Rezervei Federale, domnul Jerome Powell, a spus că nu crede că inflația va mai reveni la cote ridicate. Așa arată toate companiile listate pe piața din SUA. Sunt grupate pe sectoarele de activitate. Mărimea reprezintă capitalizarea companiei și culoarea reprezintă evoluția companiei în ultima zi. Indicele volatilității VIX la 9 zile se încadrează într-un trend lateral de nivel scăzut. Indexul Fear and Greed este la 62, o valoare ce indică lăcomie în piețele din America. Concluzia analizei este că majoritatea companiilor se află în teritoriu pozitiv. Indexul Standard & Poor's 500, ca și indexul tehnologiei Nasdaq și indexul Dow Jones Industrial Average s-au înscris într-un trend lateral și consolidează, ca și indexul companiilor mici Russell 2000. Fed scade puțin masa monetară aproape în fiecare săptămână și menține rata dobânzii de referință la același nivel destul de ridicat, adică regimul rămâne quantitative tightening. Includ în analiză și graficul BET pentru a observa piața acțiunilor din România, care se află la maxime istorice. Vă rog să-mi lăsați un comentariu. Ce dispozitiv folosiți pentru a urmări acest episod? Televizor, telefon sau tabletă? Haideți să revenim la subiectul de astăzi. Eugene Fama este un economist american laureat al Premiului Nobel pentru Economie în 2013, considerat părintele teoriei eficienței pieței. El a elaborat teoria în mai multe lucrări, printre care cea mai importantă este Efficient Capital Markets, A Review of Theory and Empirical Work, 1970. Fama a identificat 3 forme de eficiență a pieței. Eficiența slabă, în care toate informațiile din istoricul prețurilor acțiunilor sunt deja reflectate în prețurile actuale. Eficiența semitare, în care toate informațiile publice, inclusiv rapoartele financiare, anunțurile companiei și știrile economice, sunt deja reflectate în prețurile acțiunilor, și eficiența tare, în care toate informațiile, inclusiv cele private, sunt deja reflectate în prețurile acțiunilor. Teoria eficienței pieței are o serie de implicații importante pentru investitori. Conform teoriei eficienței pieței, este aproape imposibil ca investitorii individuali să obțină în mod constant randamente mai mari decât piața prin selectarea acțiunilor. Teoria eficienței pieței sugerează că investiția pasivă prin intermediul indicilor bursieri este o strategie mai eficientă decât investiția activă care implică selectarea individuală a acțiunilor. Teoria eficienței pieței pune sub semnul întrebării utilitatea analizei fundamentale și tehnice pentru predicția performanței viitoare a pieței. Deși teoria eficienței pieței este o teorie importantă, ea nu este lipsită de critici și limitări. Unii economiști consideră că teoria este nerealistă. Teoria eficienței pieței presupune o serie de condiții idealizate, cum ar fi informații perfecte și costuri de tranzacție zero, care nu se regăsesc în realitate. Teoria eficienței pieței nu ia în considerare influența factorilor psihologici și emoționale asupra comportamentului investitorilor, care pot duce la anomalii ale pieței.
De asemenea, teoria eficienței pieței nu poate explica crizele financiare majore care par să contravină principiului eficienței pieței. Teoria eficienței pieței rămâne un punct de referință important în finanțe, oferind o bază pentru înțelegerea modului în care funcționează piețele de capital. Cu toate acestea, este important să se ia în considerare limitările teoriei și să se utilizeze în combinație cu alte teorii și modele pentru a obține o imagine completă a piețelor financiare. Vă invit să vizionați playlistul cu teorii economice în care urmează să adaug majoritatea teoriilor care au avut impact asupra economiei. Voi continua să postez 2 videouri pe săptămână pe care vă invit călduros să le vedeți. Ca de obicei, mulțumesc frumos membrilor și vă rog să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja pentru a nu pierde videoclipurile viitoare. Este important pentru mine să ajung la 1000 de abonați. Apăsați butonul de like dacă acest video a fost educațional și trimiteți acest videoclip persoanelor care ar putea fi interesate să se dezvolte personal și financiar. Activați clopoțelul pentru a fi notificați atunci când postez un episod nou. Dacă doriți, puteți să-mi lăsați adresa dumneavoastră de mail pentru a primi update-uri. Linkul este în descriere. Sau puteți scana acest cod QR. Ne vedem în următorul episod. O zi plăcută!